Astăzi o să ne jucăm Garena Fire. Știu că n-am postat de minim un an, de un an întreg și vreau să încep pentru a face o nouă serie pentru Free Fire. Nu uitați, puteți să îmi dați cereți să vorbim și eu o să vă pun pe YouTube. Dacă vreți sau dacă nu, puteți să înscrieți în comentarii. Nu uitați, lăsați un like și un subscribe. Vreau să încep acest clip în forță, încercând să vă arăt și vouă cum mă descurc eu în fiecare zi pe Free Fire. Mereu intru, nu e zi în care să nu intru pe el decât în drum fără net. Și na. Vreau să încep noul an, clipul acesta în forță. Și nu uitați, vă mai zic încă o dată, în caz că n-ați apucat să auziți sau deja vă băgați căștile în urechi, like și subscribe. Nu cer multe like-uri, minim până în 10. Atâta vă rog, până în 10 like-uri. Sau măcar mă mulțumesc și cu 3 like-uri, să zic 3. Mă mulțumesc. Bun, acum să lăsăm toate vorbările deoparte și să trecem la clip. O să încep prima din a deschide niște crate-uri de aici, din cauza că antichete, că de când s-a adăugat chestia asta cu Paștele, pot să fac rost de etichete. Și mă scuzați dacă uneori zic același lucru de mai multe ori. Îl zic pentru că și o leacă emoționat, dar și o leacă fericit. Și să lăsăm toate astea deoparte și să trecem la clip. O să începem prin un meci normal de al meu. Trebuie să așteptăm puțin. Revin când mă bag în meci. Și uitați că am revenit acum. Prima armă care o să iau e fix prima, aia care costă 400. Vă recomand pentru că este și un sniper, dar e și o armă de distanță. Și vă recomand din cauza că dă și mult damage, dar există șansa să muriți foarte ușor și să pierdeți. Există și șansa asta, dar când jucați și sunteți în situația asta, ori vă ascundeți după ceva și așteptați până vă vine colegul ca să vă ajute, ori așteptați să vă moare. O să vă arăt așa, revin cu următorul. Am revenit și cu meciul. Nu vreau să fie clipuri pe arunc ca să vă plictisesc, deci de asta dau eu în continuu așa, ca să dureze mai puțin clipul. Și când o să fac live-uri, o să vă întreb ce armă să-mi cumpăr. Ori un Deagle, ori arma aia, M500. Eu mă princep, cu Deagle-ul nu mă princep deloc să trag, dar cu M500-le mă princep, adică trag bine. Dacă-s la distanță, dar și cu Deagle-ul am învățat să trag de la verișorul meu mai mare și uitați, cum am zis, cu Deagle-ul îs praf. Vedeți și voi că ăștia m-au dat pe jos în 3 secunde. Revin cu meciul următor. Nu vreau să dau prea multe spoiler. Am revenit. Nu vreau să fie clipul pe arunc. De asta tot opresc și dau în continuu. De asta. Ca să știți, dacă vă întrebați, Cătălin, de ce tot oprești și dai. Așa, și revin cu următorul meci, ca să nu dureze prea mult. De asta o fac. Ca să nu dureze prea mult. Dacă vreți să vă întrebați care sunt și dacă vreți să jucați cu mine și să știți numele, sunt membrul al 3-lea. Sunt numărul 3. Puteți să vă uitați acolo, puteți să opriți clipuri, iar după să vă uitați și să căutați. Să mă căutați.
după pe Free Fire. Și eu îs gata oricând de un match, numai să nu fie de la să n-aveți hackeri, să n-aveți hack. Asta e una dintre reguli din mele. Zero hack. Nu vreau să dau acum spoiler cringe, ca să vă zic numai că dacă sunteți hackeri, că dacă aveți hack, măcar nu mă hackuiți pe mine. Sunt la început cu această serie și vreau să fim și noi om, adică fără hack, fără de alea, fără hack. Deci, fără hack, vă rog. Și dacă nu jucați cu hack și vreți să vă jucați cu mine și vreți să învățați chestii, de exemplu, Cătălin, cum reușești să tragi, Cătălin, alea, chestii de mele. Și nu. Sau puteți să îmi scrieți în comentarii și eu vă răspund. Sau măcar să-mi trimiteți clip, adică să mă găsiți pe Free Fire. Eu vă recomand, dacă aveți arma asta cu două, tipul ăsta de armă, vă recomand să vă luați. Că e bună. Deci, e bunicică. Am câștigat meciuri, nu multe. Deci n-am câștigat extrem de multe meciuri, dar i-am bătut. Am bătut playeri la greu. Și nu vreți să știți cât de greu e cu arma asta. Și colegii mei incompetenți și nu mă ajută. Ajută-mă, incompetentule. Să dai și pe ăsta jos. Să vezi că ne oară pe amândoi. Dar găs extrem de mulți. Și numărul 4 nu știu ce-un poc până acum. Ești prost. Revin cu următorul meci. Am revenit cu meciul. Acum să văd ce armă să-mi iau, că nu m-am decis încă. Așa. Și așa. Așa și așa. Gata. Da. Și vă recomand să jucați și voi dacă vreți. Eu am aflat, o să vă dau un mic spoiler, dacă vreți să dați înainte. Eu am aflat de jocul ăsta de la nimeni. Pur și simplu l-am găsit. Pur și simplu l-am găsit, așa. Și na. Ăla, cred că e ori pe casă care a aruncat cu grenăzi. Cred că nu e ăla, cred că e unul din ori echipa noastră, ori echipa adversă. Mă întreb numai, oare cum e când, oare cum vă par eu? Vă par toxic? Cum vă par? Puteți să îmi scrieți în comentarii acum. O să mai fac multe clipuri și am o vorbă. Bine, nu e vorba mea, e vorba la vorba. Nu renunța niciodată la ce-ți place doar din cauza că zic alții. Și na. Nu renunțați la lucruri care vă plac. Deci nu trebuie să vă renunțați pentru că vă zicați, bă, ce prost ești la aia, bă, nu știi să o faci, bă, nu știi aia, bă, nu știi aia. Chestia nu e. Nu renunțați și încercați să le arătați că voi sunteți mai buni decât ei. Încercați să le arătați că voi nu vă lăsați. Na. Și o să încerc să fac clipul scurt. O să mai tai din unele faze. Și na. În curând fac și eu skin-ul pe caracter.
Revin cu următorul meci. Ăsta a fost tot clipul. Ne mai vedem. Pa!